din sfeteze de brad împodobită cu hârtie colorată. Iar la mijloc este pusă o icoană cu nașterea Mântuitorului. Cu nașterea Mântuitorului. Deci am terminat cu zilele de Crăciun. Ce se apropie? Ce se apropie? Că nu au zis la steat. Și se pun pe margine clopoței. Mulțumesc, Andrei. Pe margine se pun clopoței. Ce se apropie, dragi elevi? Suntem în prag de anul nou. Ce se aud pe ulicile satului? Mare zarvă, poftim. Optituri din dice. Așa? Clincete de zurgărări. Cine sună din corn? Cine sună din corn? Ia să vedem. Ia sună din corn, Cosmine, să văd, poți? Cine sună din corn? Da, spuneți-mi până ce își pune el cornul. Cine sună din corn, drag Andrei? Jienii. Jienii. Această piesă haiducească pe care copiii, elevii claselor 2-4 o să vă prezinte în fața dumneavoastră astăzi. Așa, acest corn făcut din coarne de bivol. Am spus piesă haiducească. Ce sunt haiducii? Oameni care își părăseau casele și luau drumul codului. Încete sau sigur. De ce? Le fuiau bogații, dar nu dau săraci. Dragii mei elevi, această piesă haiducească, Jienii, este caracteristică Moldovei, Bucovinii, de aici, de la noi? Nu. Dar de unde vin Jienii? De unde vin Jienii? Din Oltenia, așa nume, de unde? De pe Valea? Jiului. De pe Valea Jiului, sigur că da. Cunoașteți voi din Oltean haiduc de pe Valea Jiului? Poftim, haiducii. Te rog, capitane. Ian Cujianu. Așa, a fost un haiduc de pe Valea Jiului. Oltean, da? Conducea 2000-3000 de haiduci, mânuia foarte bine armele și era foarte bun călăreț. Da. Foarte bun călăreț, da? Și era prieten cu Tudor Vladimirescu. Cine era prieten cu Vladimirescu? Tudor Vladimirescu era un mare revoluționar. Da, o să învățăm mai multe la istorie. Face cineva prezentarea jienilor foarte, foarte pe scurt. Jienii, piesa Jienii. Deci cu ce începe? Cu prezentarea haiducilor. De cine erau conduși haiducii? De capitan. De capitan. Ce se întâmplă cu capitanul? Cine îl urmărește? Nu este Potera. Ce este Potera? Potera. Poftim. Grup de arnăuți care au misiunea de a prinde pe răufăcători sau chiar și pe haiduci. Arnăuții cine erau? Grup de arnăuți. Erau slujitorii angajați de boieri. Angajați de boieri. Este prins capitanul? Da. Ciobani, e prins capitanul? Da. E prins capitanul. Și ce se întâmplă cu el? Poftim. Este legat. Este legat. Și? Ca să le libereze. Spune. Ca să le libereze. Deci, haiducii îi dă Poterei. Îi dă Poterei o pungă cu galben. Așa, pungă cu galben. Și ea nu este eliberat și ea codrului. Sigur că da, foarte bine ele. N-am amintit de celelalte obiceiuri de anul nou pe care o să vi le prezinte clasa a 3-a sub îndrumarea doamnei învățătoare Maricica Golea. Da. Ce alte obiceiuri copii cunoașteți, în afară de cele prezentate de doamna învățătoare? Daniel. Jocul capre și jocul pusului. Alt obicei. Numai jocul caprei și jocul pusului? Hai, care? Și plugușor. Să ne oprim la obiceiul plugușor, da? Când mergem cu plugușor? Daniel. Noi mergem cu plugușorul în seara de anul nou. În seara de ajun, da? În seara ajunului, da? Și mai când? Când se începe a merge cu plugușorul? Când? Deci în seara de ajun, da? Radu? După amiază către seară. După amiază către seară. Când mergeți voi, da? Cu plugușorul, ce transmiteți gospodarilor? Ani. Noi gospodarilor transmitem multă sănătate, așa, bucurie, care? Rodnicia pământului, fericire, Răducu. belșugul semănăturii. Belșugul semănăturii, da. Cum vă îmbrăcați voi când mergeți? Noi ne îmbrăcăm în costum
național. Un costum național. Ce purtați cu voi? Daniel. Noi putem cu noi buhari, clopoței și bici. Așa, bravo. Ia să vedem cu ce vă răsplătesc. Răsuța, da? Cu ce vă răsplătesc gospodarii, da? Pe noi gospodarii ne răsplătesc cu bani, cu nuci, cu mere. Cu mere, cu orăcei, da? Bun. Al doilea obicei pe care l-a specificat cineva este jocul cartelei. Ia să vedem. Ce simbolizează acest joc, Cate? Acest joc simbolizează rodnicia și belșug. Rodnicie și belșug. Din ce este formată masca? Răducă, din ce este formată? Masca este formată din lemn cioplit. Capul, da, este din lemn cioplit, așa. Și Acoperit cu ce? acoperit cu podoabe. Cu podoabe. Cum este partea de jos a capului, Daniel? Partea de jos a capului se numește mobilă. Nu se numește. Este. Este mobilă, da? De ce este mobilă? Marian? Ca să clăpănească, da? Corpul măștii, din ce este confecționată? Răducu. Corpul măștii este confecționată dintr-o pătură sau o cobertură. Cum se numea înainte această pătură? Scoarță. Scoarță. Bravo, Gabi, bravo. Foarte bine. Cu ce podobim noi această scoarță? Sau pătură? Da? Daniel? Noi podobim cu picioare, clopoței. Alte podoabe, da? Alt obicei. Ați spus că jocul ursului, da? Jocul ursului. Ia să vedem noi când mergem cu ursul. Și cu capra de altfel. Da? Și se continuă când? Se continuă a doua zi. A doua zi, pe în ziua de anul nou, da? Până seara târziu. Grupul de copii merg la casele gospodarilor cu ce? Orez ce simbolizează? Rodnicia. Și noi, de fapt, adică voi sunteți semănătorii, însămânțați brazda din ajun. Sigur că da. Am prezentat în inima toate obiceiurile care sunt de sărbători la noi, de Crăciun și de Anul Nou. Și acum, deci am făcut o descriere a obiceiului și acum o să prezentăm primul obicei, Olinda. La nouă dă-i Domnului, Doamne, arde nouă lumână, dă-i Domnului, Doamne, pică nouă picături, dă-i Domnului, Doamne, 3 de mir și 3 de vin, dă-i Domnului, Doamne, 3 de apă limpejoară, dă-i Domnului, Doamne, să-și facă de-o băișoară, dă-i Domnului, Doamne, iar în ea cine se scaldă, dă-i Domnului, Doamne, scaldă bunul Dumnezeu, dă-i Domnului, Doamne. Mulțumim! Doamna învățătoare și dumneavoastră. Să vă mai colindați și la anul. Mâine,